Salutare prieteni, bine ați revenit la un nou video special de data asta. Pe ceva pe scurt, nu e ceva așa wow pe cum ați văzut și în titlu. Da, a venit momentul adevărului ca să împărtășesc asta cu voi. E cam puțin de mult surpriza asta pe cum ar veni să vă spun. Da, cum ați văzut și în titlu, mi-am făcut tatuaj, pare nu ceilalți poate vă întrebați că bă, nu e adevărat și nu e adevărat. Să nu mai stăm la discuții, pe fiecare dată și în comentarii am văzut că bă, tu când faci interiorul vlogului, intro-ul, tu stai cam mult la discuții, deci de data asta nu o să mai stăm și vreau să apăsați acum, fix acum, stop, like și apăsați acolo like ca să facem câte mai multe like-uri la acest videoclip, peste, nu știu, acolo, 35, câte mai multe vreți voi, 100 de like-uri, de a fi Dumnezeu să ne dea 100 de like-uri și pe bune vreau să vă arăt astăzi, să împărtășesc cu voi. Mi-am făcut tatuaj pe mâna asta, aici, în jur de vreo 250 de euro, cam pe acolo, să vedem, am zis să schimbăm și noi ceva. Și pe cum ați văzut, este vlogul acesta pe care îl fac acum. Îl fac din România pentru că luna trecută am venit de-abia acasă și nu o să mai stăm mult la discuții, ca să pot să vă arăt tatuajul. Haideți! Bun, prieteni, cum ați văzut pe videoclip, pe vlog, da, așa arată tatuajul meu. Nu pot să spui că e ceva o semnificare, dar mie îmi place. L-am făcut acum înainte de sărbători, înainte de Crăciun. În noiembrie, la sfârșit l-am făcut cu 250 de euro și dacă vă întrebați anii de naștere de pe tatuaj sus și jos, sunt anii în care părinții mei s-au născut pe data aia, da. Și pe cum pot să vă spun, scrieți în comentarii să vedem dacă vă place, chiar e corect să vedem dacă vă place. Am făcut ceva mare, nu pot să spun că e ceva wow, dar e cam de aici, cam până aici. Până aici. Și scrieți în comentarii dacă vă place și, bineînțeles, dacă v-a plăcut. În primul rând și apăsați butonul de like. Pentru că știu, nu mai am postat în ultimele zile, chiar nu mai am postat în ultimele zile, foarte mult n-am postat, dar acum o să postez, tot o să postez numai ca să am idei de asta. Și sper să vă placă, scrieți în comentarii, poate o să mai următorul tatuaj, dacă o să îl mai fac, o să mă duc și o să filmez și o să fac și un vlog de data asta, când o să mă duc să-mi fac tatuaj, iarăși, că îți dați seama că o să mai urmeze să-mi fac, o să vă iau cu mine și să vedeți că o să filmez tot și cum o să mi fac și absolut tot, scrieți în comentarii dacă doriți. Și cum v-ați întrebat, da, mie îmi place tatuajul, nu pot să spun că e ceva, poate peste câțiva ani, nu știu, când o să ajung la îmbătrânețe, poate o să zic, bă, îmi pare rău deja, nu știu ce. Dar acum nu o să-mi pare rău deloc, pentru că mie îmi place, ăsta mi l-am ales, cum l-am văzut pe poză, wow, am zis, wow, mie îmi place asta. Fiecare, dar ce-i place și ce-i place, aia să facă. Și cam acesta a fost cu acest video.
Sper că v-a plăcut și o să vă arăt, o să vă las la finalul vlogului niște poze cu tatuajul meu. V-am pupat și ne revedem în următorul vlog.